O parte din ansamblul, înțeleg că vă ocupați, doamna profesoară, de acest ansamblu și de ceea ce cântă ei și de ceea ce arată ei lumii despre tradițiile armănești, nu? Ansamblul există de... O secundă ca să-l cer pe Dănuț, că nu merge microfonul. Dănuț, am un microfon. Merge? Ia, merge. Funcționează. Dănuț, ai scăpat. Așa, mai departe. Ansamblul există de câțiva ani și în ultimul timp ne străduim să venim cu repertoriu foarte vechi, pentru că există și foarte multă muzică nouă, așa cum compune Steaua Divrearii sau alte formații armânești care cântă frecvent la sărbători. Dar noi vrem cu acest ansamblu să venim cu muzică vocală, cu dans cântat, deci cu corul armânesc tradițional, portul pe cât se poate să fie original. Și astă toamnă am fost cu ei împreună la un congres internațional de identitate prin dans în Grecia, organizat de Universitatea din Salonic, și au prezentat într-o seară un program care a lăsat pe armânii de acolo, pot să spun cu gura căscată, adică nu și-au imaginat că nepoții celor care au plecat din Grecia în 1926-30 păstrează încă atât de bine muzica și dansul. Vă mai întreb ceva, doamna profesoară. Acum, și trebuie să luați o părere de nespecialist, dacă vreți, de observator. E adevărat, de fan și prieten al lui Ovidiu Lipan Țăndărică, dar mi se pare mie, sau despre muzica armânească, s-a auzit cel mai mult de când s-a... Aici am vrut să ajung. De când a început Ovidiu să... Are un merit extraordinar, domnul Lipan. Are? Deci nu l pușcăm. Nu, împotrivă. Am să vă spun de ce. Pentru că spectacolul care s-a transmis în direct la TVR2 a fost urmărit de toți armânii din toate comunitățile, din Constanța, Tulcea și așa mai departe. Toți au fost foarte încântați că în sfârșit am ieșit pe micul ecran și săptămâna trecută... Corul Pilisterlu. Și chiar, da. Două intervenții într-un aranjament. Da, acolo n-au dansat, au fost numai vocal prezenți. Dar vreau să spun altceva. A fost o sărbătoare la Călăraș, filiala de acolo a comunității noastre a dat un spectacol și am văzut că a început să fie la modă să fie armân, adică copilașii de școală care fac cursuri opționale de armână cântau ce cântă Stelu pe acest CD, balada Treambură Luna și celelalte, pentru că în momentul în care ei au înțeles că muzica lor nu e numai o muzică de casă, nu e numai de sărbătoare de familie, dar sună frumos și la televizor și interesează pe mai multă lume. Și a fost ridicată undeva foarte sus și din cauza celebrității lui Țăndărică, deci el e vinovat pentru mult din ce se aude astăzi despre muzica armânească. Da, ne ajută să ne recăpătăm identitatea aceasta culturală și să fim mândri de ea. Deci nu îl împușcăm, îi ridicăm o statuie. Sigur că da. Și aș vrea să adaug eu ceva. Da? Ovidiu Lipan, deja, așa cum se poartă în toată Europa, vedeți dimensiunea multiculturală, a plecat spre acest folclor armânesc, folclor care este deosebit, care reprezintă un exotism pentru toată Europa din cauza ritmurilor axace, 7-8 timi. Cei din Europa încearcă și ei să le cânte și le chiar cântă. Iar Dobrogea este un model multietnic, iar contribuția armânilor la cultura română este cunoscută de la Șaguna și până la Toma Caragiu. Și Ovidiu Lipan a făcut de fapt o muzică de sinteză aici, așa cum se practică acum în Europa, o dimensiune multiculturală. E un fenomen la modă muzical. Exact. Iar în Dobrogea, prin folclor armânesc, noi am primit un plus de valoare și la fel, dacă am face cu toate etniile, de fapt, muzica lui Ovidiu Lipan este o muzică multietnică. E bine că a creat un culoar pe care, uite, acum putem să... Sigur că existau formații și mult înaintea acestei apariții, dar acum Ovidiu Lipan, dacă dați voie să spun așa, a creat un culoar pe care pot intra mai multe trupe și uite că lumea așteaptă să asculte muzică armânească și să vadă deja, domnule profesor, iertați-mă, dar stă cineva pe fir. Trebuie